Astăzi vă prezentăm modul de căutare rapidă în pagina noastră. Pentru a folosi acest modul, aveți două metode de căutare. Prima, din pagina principală, în partea dreaptă sus, introducând unul sau mai multe cuvinte cheie sau numărul anunțului. Apăsând tasta Enter, vor fi afișate anunțurile ce conțin cuvântul, cuvintele cheie sau anunțul căruia îi corespunde numărul introdus. Cea de-a doua metodă. După selectarea rubricii ce vă interesează, de exemplu, imobiliare închirieri, orice categorie accesați, în partea de sus a coloanei de anunțuri puteți selecta rubrica căutată, categoria, județul în care este localizat produsul. Completarea câmpurilor preț și text cu cel puțin cuvânt cheie vă va ajuta în găsirea cât mai rapidă și exactă a produsului dorit. Prin apăsarea butonului Caută, veți fi direcționați către pagina cu anunțurile rezultate în urma căutării rapide solicitate. Vă mulțumim și vă dorim mult succes în găsirea produsului dorit!